Tanti Constantina este bătrâna de 83 de ani a cărei casă din satul Gheboaia a fost furată de fostul primar. Știam că este singură și prea bătrână și bolnavă pentru a coborâ de la etajul 4 ca să-și cumpere mâncare. Astfel că ne-am dus noi cu câteva produse din carne care au adus o sclipire în ochii bunicuței. Am venit să vă aducem ceva de mâncare. Că toți știam că sunteți singură și că nu prea puteți să ieșiți. Din partea tuturor colegilor noștri, din partea echipei MDI, v-am adus așa, câte ceva, să fiți sănătoasă și să mâncați tot, da? Să puteți mânca tot. Mâncați o bun. Că ziceți că vă ajung? Mi-ajunge mă mare. Sunt bune aceste produse? Sunt binevenite? Da, da. Eu ce am aici? Mănânc un bun. Nu i-am uitat nici pe frățiorii din Mărcești. Dacă atunci când i-am cunoscut, nu mergeau la școală și locuiau în mizerie, după vizita noastră și cu ajutorul oamenilor cu suflet mare, mama a înțeles că trebuie să-și trimită copiii la școală. Preotul din sat și oamenii cu tare de mână le-au renovat cămăruța unde locuiesc, le-au dus mobilă și haine și au transformat în totalitate locuința. Echipa MDI TV le-a oferit alimente, i-am găsit cu zâmbetul pe buze, curați și s-au bucurat de surpriza noastră. Ia uite câtă carne am adus aici. Da. Așa. Tot pentru sandwich. Da. Așa. Uitați. Asta să faceți mâncare cu da. Ea. Că asta da. E de făcut mâncare. Da. Ia uite ce avem aici pentru sandwich la copii. Vă plac? Da? Salam, șuncă, de toate, da? Dana a promis că ajutorul semenilor nu va fi în zadar. Își va trimite copiii la școală și va avea grijă mai mult de casă. Le dau în continuu să nu mai lipsească de la școală. Că nu e bine să lipsească de la școală, să învață și ele ceva. Da. În casă aici ce promiteți? Promiteți că faceți curat? Da. Da. Că nu mai lasă mizeria cum era înainte. Nu mai lăsați? Nu. Deci dacă oamenii vă ajută, da. Dumneavoastră faceți un efort, da? Da. Cei care vor să vină în ajutorul bunicuței, dar și al copiilor, o pot face în continuare.